Vă salut, prieteni! În acest video vă voi descrie verificarea injectoarelor la motoarele Common Rail 1.6 2 litri cu interfața VCDS. Ca urmare a mesajelor primite pe canalul meu, am fost rugat să explic această procedură. Verificarea injectoarelor cu VCDS-ul la motoarele Common Rail se face diferit față de motoarele pompă diuză de generație mai veche. Așadar ne conectăm pe modulul de motor. În cazul de față avem un motor de 2 litri 140 de cai CFFB pe un Tiguan, pe mașina proprie. Mașină care a fost supusă multor teste și multor videouri pentru dumneavoastră. Putem vedea că nu avem erori. Ok. La motoarele pompă diuză de generație veche avem aici Measuring Blocks, meniu care este inactiv la motoarele Common Rail, dar nu la toate motoarele Common Rail. Motoarele Common Rail de generație, din prima generație 2009 până în 2010 la sfârșit, au și acest meniu de Measuring Blocks, dar noi ne folosim de Advanced Measuring Blocks. În lista de Advanced Measuring Blocks căutăm, bineînțeles aici avem o întreagă listă cu multe alte informații ce le putem obține, cum ar fi temperatura antigelului, care în momentul de față este 44 de grade, voltaj pe bara 30, adică ceea ce se află pe borna permanentă de plus. Și noi o să derulăm la valorile injectoarelor. Și avem aici Injection Amount Deviation, cilindru 1, 2, 3, 4. Le bifăm pe toate 4 și în momentul de față citim valorile pe fiecare injector în parte, care la mine injectorul 2, după cum se vede, este pe ducă, având o valoare pe plus 1,24 mg pe cursă. Știam despre acest injector, urmează să-l schimb. Ce se întâmplă dacă valoarea va crește în viitorul apropiat? După cum vedeți, injectorul numărul 1 are o valoare pe minus pentru a compensa valoarea pe plus a injectorului 2. Injectorul cilindrului 1 la mine este nou. Urmează să-l înlocuiesc și pe cel de la cilindrul 2. Am observat asta prin regenerările dese ale filtrului de particule. Când sistemul de injecție nu este în parametri, respectiv injectorul 2 la mine pulverizează mai multă motorină sau nu pulverizează corespunzător și dă mai multă motorină în capul pistonului, cu o valoare de 1,30, sunt cam la limită. Atunci când valoarea trece de plus 1,40, atunci apar probleme, nu-și mai face generare pentru că se încarcă foarte repede filtrul de particule. Bun. Având o valoare foarte mare, va trebui înlocuit. La motoarele pompă diuză însă o valoare de 1,4 nu este tragic. Acolo tot ce trece de 2.00 este cu semn de întrebare. Până la valoarea de 2, să zicem că motorul merge ok în parametri, poate da puțin fum la accelerări. Dar la motoarele Common Rail echipate cu filtrul de particule, orice anomalie la oricare dintre injectoare, chiar și la unul singur, poate duce la regenerări dese, înfundarea prematură a DPF-ului,
respectiv la mine valoare de 1,30 și 1,40, va trebui, să zic, într-o lună, două să îl înlocuiesc, întrucât deja am observat că distanța parcursă între regenerări a scăzut de la 800 de km care era până acum chiar la jumătate, la 400 de km își face regenerare, ceea ce este destul de mult. Bun, acesta a fost video cu verificarea injectoarelor pe un motor Common Rail, respectiv este un Tiguan din 2010. Măsurătorile acestea se aplică și la motoarele de 1.6, da, tot Common Rail, exact aceeași procedură este. Vă mulțumesc pentru vizionare și puteți urmări și alte clipuri ale mele pentru mai multe informații.